reușit în proba de 800 de metri feminin. Festivitate de premiere, înălțime masculin. Vă spuneam că în cadrul acestei probe se desfășoară și Jan Soter, care a fost un mare atlet și antrenor, ci și unul din artizanii performanței atletismului românesc la cel mai mare nivel. Prin activitatea sa, prin pasiunea pentru sport și pentru compoziția adesei generațiilor de campioni, numele său a scris pentru aur în istoria atletismului din România. Premiera în cadrul campionatului internațional va face doamna Patrick. În locul 3, David Bujinaru, CSSK București, 3-0-0. În locul 2, Mihai Călin, CSS 5 București, CSM Craiova, 2-0-8. Și câștigătorul în cadrul campionatelor internaționale, Valentin Alexandru Androne, CSK București, 1,17 m. Când deosebită mare, ca trofeul naționalului Jan Soter să fie emanat de domnul Jan Soter, fiul marilor personalități ale atletismului românesc, Ioana Soter și Jan Soter. Astăzi ne bucurăm să-l avem alături de noi și să-l privim cu respect. Aplauze pentru domnul Jan Soter. Felicitări câștigătorului memorialului Jan Soter și tuturor participanților pentru performanțele realizate.